Bruxismul afectează implanturile dentare? Da, bruxismul, adică strângerea sau scrâșnirea în mod involuntar a dinților, poate exercita o presiune semnificativă asupra implanturilor dentare, iar în timp poate duce la deteriorarea sau chiar îndepărtarea acestora. Prevenirea complicațiilor este esențială, iar la Evodent Clinic analizăm temeinic fiecare caz, iar atunci când ne lovim de această problemă, oferim pacienților soluția ideală, gutiera de protecție. Gutiera absorbe și dispersează forțele care ar putea afecta implanturile dentare. Ea se inseră foarte ușor și este confortabilă pentru pacient. Siguranța și confortul tău sunt prioritatea noastră. Vino să discutăm despre soluția potrivită pentru tine.